Salutare prieteni, zilele următoare voi posta un filmuleț cu un puternic impact emoțional. Eu l-am denumit și așa îl voi intitula Răsplata. Voi răsplăti acel sărman băiat care ceva timp în urmă mi-a dăruit geaca după el. Pentru a-l viziona, v-aș ruga să vă abonați la canalul meu. Voi lăsa linkul în descrierea canalului. Eu am fost Dani. Cu respect, pe data viitoare.